Săptămâna trecută, înainte să plece în vacanță, liceenii de la Colegiul Tehnic Constantin Istrati din Câmpina au primit o lecție despre pericolul drogurilor. Discuția a stârnit interesul adolescenților, cu atât mai mult cu cât invitat să le vorbească deschis despre subiect a fost chiar un fost dependent de droguri. Le-am explicat ce înseamnă să fii tu însuți, să nu trebuiască să-ți pui o mască atunci când mergi la școală, o mască când mergi acasă, o mască când mergi între oameni care sunt mai elevați. Și ce frumos este să fii tu însuți, că amprenta fiecăruia dintre noi este unicată. Codul genetic nu-l mai are nimeni. Inițiativa de a organiza acest eveniment îi aparține lui Nicolae Geandă, profesor de geografie la Colegiul din Câmpina. El nu vorbește tehnic, el nu este nici medic și nici unul dintre polițai care vin și le vorbesc elevilor numai în domeniul tehnic, pentru că nici poliția și nici medicii nu s-au drogat niciodată. El este unul dintre persoanele care 12 ani a stat drogat, a fost în foarte multe clinici de dezintoxicare și chiar nimeni n-a reușit ca să-i dea vreo șansă. Mi-a plăcut, am fost tare impresionată de povestea lui. Păi nu este bine în ce anturaj trăiesc unii. El a fost unul din, nu știu, a dat o anumită lecție, aveau nevoie unii copii. Mă bucur că au fost prezenți astăzi. E bine să nu te apuci, pentru că greu poți să renunți la așa ceva. De ce crezi că există această tentație, mai ales în rândul adolescenților? În primul rând, anturajul creează această tendință și, cum a spus și dânsul, ca să fii la modă, ca să te iei după alții și să nu te lași păcălit, să fii în trend cu ceea ce este nou. Păi tocmai pentru simplu fapt că majoritatea dintre noi nu ne dăm seama de valoarea pe care o avem înaintea lui Dumnezeu și vrem să fim observați de oameni. Și le-am explicat, apropo de lecție de viață, că calea ca să fii nefericit în viața aceasta este să încerci să-i mulțumești pe cei din jurul tău. Consumul de droguri a crescut în România în ultima perioadă, depășind acum 2 ani pentru prima dată media mondială de 3,8%, potrivit unui studiu realizat de Centrul Internațional Antidrog și pentru Drepturile Omului.